Mulți credeau că Ocna Mureș era pierdut pentru totdeauna, un oraș marcat de prăbușiri și incertitudine. Astăzi, mii de turiști vin aici în fiecare an. Cum a fost posibil? Un om, o viziune, un oraș renăscut. Bun venit la Tonels Vlog! Aceasta este povestea incredibilă a orașului Ocna Mureș, de la dezastru la renaștere, de la ruine la speranță. Băile sărate Ocna Mureș, un simbol al transformării, un oraș care a refuzat să moară. Vizitați Ocna Mureș și descoperiți miracolul cu ochii voștri. Luăm acum un interviu domnului Vinteler Silviu, primar al orașului Ocna Mureș. Mă bucur că sunteți alături de noi și dați-mi voie să salut telespectatorii noastre sau cei vizionează canalul nostru de YouTube. Băile Sărate a fost, până la urmă, un proiect care l-am început împreună cu Consiliul Județean din 2015. De fapt, din 2012, când am ajuns primar aici, asta a fost prioritatea numărul 1 pentru noi, să reînviem acest brand care exista și există de mult, din 1870. Încă de pe vremea aceea, în 1877, presa maghiară scria despre Băile Sărate de la Ocna Mureș. Noi, în 1936, am fost a doua stațiune din țară, ca și număr de turiști în Ocna Mureș. Acele băi vechi, care au fost construite din 1910 până în 1917, de 17 ani, băile vechi, au rezistat până în 2012, când au fost demolate. După părerea mea a fost o greșeală, dar asta este viața, greșelile se întâmplă în lumea noastră, mai ales după Revoluție, când am cam dărâmat tot și poate că așa și trebuie să fie, să reconstruim totul de la zero. În 2015 am pus bazele împreună cu Consiliul Județean Alba acestui complex de tratament și agrement numite Băile Sărate. Am pus în valoare, de fapt, resursa noastră minerală din Ocna Mureș, pentru că sarea a fost pentru Ocna Mureș, Înger și Demon. De ce Înger și Demon? Pentru că acest oraș s-a construit pe acest masiv de sare și a adus multe beneficii în decursul timpului orașului Ocna Mureș. Dar a fost și Demon, pentru că din exploatările care au rezultat minele vechi, probabil și din erori umane, probabil că și din cauze naturale s-au surpat și au adus și necazuri orașului Ocna Mureș. În 2015, punând bazele acestui complex balnear, împreună cu Consiliul Județean, am zis, domnule, această resursă minerală va trebui să ne dea înapoi tot ce ne-a luat. Și da, acest proiect, Băile Sărate Ocna Mureș, sunt un proiect de succes. Astăzi am depășit numărul de turiști din multe stațiuni balneare, deși suntem doar la început. Aceste băi au fost inaugurate în 2023, suntem în 13 mai 2023, toată lumea spunea că este un număr cu ghinion, pentru noi a fost un număr cu noroc. Din fericire pentru noi, reînviind acest brand, Băile Sărate Ocna Mureș, am reușit să facem un proiect de succes și care este frecventat de peste 400.000 de turiști anual. Băile sunt folosite atât pentru tratament cât și pentru agrement. La momentul de față, aceste băi sunt neîncăpătoare. Avem deja în derulare două investiții. Una care o face societatea care administrează aceste băi, adică extinde vestiarele, pentru că avem probleme și vor mai face încă 500-600 locuri de vestiare, cu ce e necesar, dușuri și alte cabine de schimb și tot ce e necesar într-un domeniu ca acesta. Iar noi, împreună cu Consiliul Județean, continuăm să investim într-un parc de agrement și tratament numit Aquapark. De fapt, este o extindere a băilor, o investiție mai premium decât avem aici, pentru că în domeniul ăsta turismului nu te poți opri niciodată. Deci trebuie tot timpul să reinvestești profitul și să fii tot timpul în top. Am avut întotdeauna încredere în acest proiect, având în vedere brandul care există și care nu a murit. Vă dați seama, de 100 de ani, mai bine de 100 de ani există acest brand și nu a murit, înseamnă că este un brand valoros
Sarea de Ogna Mureș este foarte valoroasă și totdeauna am avut încredere că ne va aduce beneficii. Cea mai mare provocare a fost reclama negativă, care a fost după ce s-a surpat magazinul Plus, ca să spunem așa, din cauza minelor vechi sau toată lumea cu cine discutam, cu orice investitor, zicea, voi acolo vă surpați. Deci a durat o perioadă foarte lungă de timp până am convins lumea că de fapt toată zona din Ogna Mureș, mai puțin zona unde a fost exploatarea minieră, care o denumim noi zona A, dar și zona A este acum sigură, deci tot ce s-a surpat, ce a trebuit să se surpe s-a surpat, deci probleme nu mai sunt nici în zona A, iar zonele B și C sunt foarte sigure, deci nu mai sunt probleme în zonă. Deci aceasta a fost cea mai mare provocare. Da. Nu am gândit niciodată că nu reușește acest proiect. Au fost voci care au spus că nu o să-l facem niciodată. Au fost voci care au spus că nu funcționează, dar acest lucru poate m-a ambiționat mai mult decât... Normal. Da. Și astăzi, după 3 ani de funcționare, funcționează foarte bine acest proiect. Societatea obține profit în fiecare an destul de mare pentru noi. Dar cel mai important lucru nu este profitul direct, sau este important, sau cei 90 de oameni care lucrează acolo. Cel mai important lucru este dezvoltarea orizontală a tot ce înseamnă parte de Horeca, tot ce înseamnă parte de cazare, tot ce înseamnă restaurante și așa mai departe. Da. Și vă dau următorul exemplu. Am plecat de la 16 locuri de cazare în 2023 și astăzi avem listate pe Booking, pe toate site-urile care fac reclamă, peste 650 locuri de cazare. Deci într-un timp foarte scurt, 3 ani de zile. De aceea, având în vedere evoluția rapidă a acestui proiect și evoluția în bine, ne-a determinat să gândim un alt proiect, mult mai mare și mult mai premium. Într-adevăr, și valoarea lui este mult mai mare, deci CEU plus meu este 14 milioane de euro. Vom avea bazine cu apă sărată, bazine cu apă dulce, bazine cu valuri, topogane, tot ceea ce este necesar la un acvapark extraordinar. Dar ce se va întâmpla în timpul iernii cu parcul respectiv? Vom funcționa și în timpul iernii, pentru că va fi o mare parte acoperit. Deci proiectul se întinde pe 10 metri, din care aproximativ 1.000 de metri pătrați sunt acoperiți. Deci în România este o vorbă că dacă te uiți după fiecare cățel care latră, nu mai ajungi la destinație niciodată. Deci am evitat lucrurile astea și am zis, domnule, nu, proiectul ăsta trebuie să funcționeze. Și de ce trebuie să funcționeze? Cred că ați fost omul potrivit, la locul potrivit, la momentul potrivit. Da, probabil. Da. Deci pot spune că am avut și o colaborare foarte bună cu Consiliul Județean singur. Oricum a fost un efort financiar, având în vedere că proiectul a costat 9 milioane de euro, 4 milioane jumate de euro au fost bani din bugetul local, iar 4 milioane jumate din bugetul Consiliului Județean. Deci, pentru noi, orașul Ogna Mureș, la momentul respectiv a fost un efort financiar deosebit. Fără Consiliul Județean, parteneri, nu puteam să facem acest lucru. Cei 9 milioane noi aveam la dispoziție, iar la vremea respectivă nu eram nici eligibili pe fonduri europene. Cum suntem acum, de fapt, pentru următorul proiect, aproape jumătate din sumă încercăm să o luăm din fonduri. Da, presa maghiară, în trecut, după ce am prezent, presa maghiară spunea, în perioada antebelică și interbelică, spunea în felul următor: la Ogna Mureș vin cărucior și pleci pe picioarele tale. Deci asta este foarte important, iar după ce am făcut acest complex de agrement și tratament, m-am întâlnit cu foarte multă lume, pentru că mai duc să văd și eu cum se desfășoară lucrurile acolo, curățenie, mai intru chiar să fac baie, să văd cum se desfășoară toată activitatea. Resursele de sare, care sunt estimările? Bine, resursele de sare, deci ca să exploatăm, ca și pe vremea când era combinatul de produse produse, mai avem încă resurse încă pentru 100 de ani. Vă dați seama, noi luăm undeva 0, nu știu cât la sută din câtă saramură lua combinatul. E mică cantitatea de sare pentru băile ca Deci este foarte, foarte important să avem aceste sonde active, pentru că sarea, la concentrația și la substanțele care le conțin această saramură, nu o putem obține decât din sonde, la o adâncime de 1500 de metri. Din
băl sau din altă parte nu se poate obține concentrația cu care o folosim noi la un moment dat în bazinul de tratament și agrement din băile sărate. Bineînțeles, discutând cu specialiștii care i-am consultat, profesori universitari, directori de spital de recuperare, ei ne-au recomandat să folosim și aceste concentrații și să schimbăm apa tot la 2 săptămâni. Deci, ca să folosim această concentrație de saramură, care o scoatem direct din sonde, am discutat foarte mult cu specialiștii care sunt în domeniu, profesori universitari, oameni care lucrează la spitale de recuperare renumite și dânsii ne-au recomandat această concentrație. Și care este concentrația care este optimă? Deci concentrația care o folosim în bazinul de tratament o folosim aproape de saturația maximă. Știm că saturația maximă la saramură este undeva la... Deci noi acum folosim 1,32 de grame pe litru, dar nu asta este important, schimbăm această apă tot la 2 săptămâni. Deși în apa sărată nu dezvoltă niciun agent patogen, am putea să o păstrăm mult timp, dar această saramură conține și alte elemente care sunt benefice pentru sănătate, tot felul de elemente, magneziu, sulf și alte elemente. Eu nu sunt în domeniu, dar cei care se pricep știu acest lucru și sunt oameni care au făcut cercetare pe saramura din Rugna Mureș și atunci recomandarea lor a fost schimbați-o la 2 săptămâni ca toată lumea să beneficieze de aceste substanțe, pentru că unele dintre aceste substanțe după 2 săptămâni își pierd calitățile, se volatilizează sau... E foarte interesant ce spuneți, nu numai pentru mine, dar cred că pentru lumea întreagă. Deci conține magneziu și se pare că magneziu oferă beneficii extraordinare referitoare la neuropatie, care multă lume suferă de neuropatie. Haideți să încerc să vă citesc așa. Avem clorură de sodiu, clorură de magneziu, clorură de calciu, avem sulf în concentrație așa, avem totalul compoziției chimice de 317,7 grame litru concentrația, așa, și alte substanțe care sunt în această... Da, vi le-am spus numai pe ce... Provenind de natură. Este resursa naturală a orașului Rugna Mureș, care există în subsolul orașului. Deci doar noi am pus în valoare această resursă prin acest complex de agrement și tratament. După câte știam eu, pe vremea romanilor era folosită ca și tranzacție, ca și monedă ca atare. Deci dacă vreți să mergem mai departe până pe vremea romanilor, vreau să vă spun că în Rugna Mureș se exploata sare, dar într-adevăr de pe vremea romanilor. Noi am făcut, adică Muzeul Unirii din Alba Iulia a făcut niște cercetări. La Războieni aici s-a descoperit un castru roman mai mare decât cel de la Turda. De ce? Care este explicația că a existat acest castru roman pe vremea romanilor? Explicația este următoarea. Pe vremea romanilor sarea era foarte valoroasă și se folosea ca monedă de schimb. Această unitate militară, ca acest castru roman de la Războieni, înainte, pe vremea romanilor, se ducea sarea pe plute până la Alba Iulia, unde se încărca pe vapoare, deci pe Mureș, iar această unitate militară păzea această sare până la Alba. Deci asta este explicația castrului roman în apropierea orașului Rugna Mureș. Deci și încă s-a păstrat, este acolo, vestigiul este acolo. Da, sunt vestigii, se cercetează încă și avem o colaborare foarte bună cu Muzeul Unirii. Lucrurile par interesante. Eu n-am vrut să mă duc așa departe până pe vremea romană și v-am povestit numai de când există băile, dar într-adevăr, de pe vremea romană se exploatează sare în Rugna Mureș. Și vă mulțumesc pentru timpul acordat. Noi mai avem și un proiect tot pe fonduri europene, l-am denumit Rugna Mureș Verde. De ce? Având în vedere numărul mare de turiști care intră în Rugna Mureș, va trebui să amenajăm tot ce înseamnă partea peisagistică din oraș. Și atunci, oarecum, ne obligă acest proiect să facem alte proiecte. Știți că există la noi o vorbă că orice problemă rezolvată generează cel puțin încă 5 nerezolvate. Și atunci va trebui să le rezolvi și acele probleme. Și tot așa va trebui să continuăm într-un ritm destul de alert, pentru că oarecum turiștii, clienții ne împing de la spate, au pretenții și noi trebuie să satisfacem. Dacă vrem să rezistăm pe piață, trebuie să satisfacem aceste doleanțe ale lor. Vă spun că și la băile sărate, personalul de acolo și, mă rog,
conducerea de acolo verifică orice sugestie lăsată de clienți, Așa. pentru că sunt foarte importante recenziile, având în vedere că dacă un client nu este mulțumit, să vedem de ce nu a fost mulțumit și să reparăm acest lucru. Da. Sunt multe de vorbit, dar eu voi încheia astăzi și vă doresc spor la treabă, sănătate în primul rând, să vă vedeți visurile care apar, văd că, din ce în ce mai mult legate de baza balneară care aveți aici. Da, eu vă mulțumesc pentru interviu, vă mulțumesc că ne-ați vizitat și vă spun următorul lucru. Aveți încredere în tot ceea ce s-a construit în Ogna Mureș, în baza de tratament și agrement, aveți încredere în resursa noastră și în tratamentele care se fac acolo. Ceea ce s-a scris de către presa vremurilor sunt lucruri adevărate, nu sunt fake news-uri și vă așteptăm să ne vizitați, să vă convingeți singur că este adevărat. Vă mulțumesc încă o dată, spor la treabă. Mulțumesc și eu. La revedere! Acesta a fost primul vlog despre Băile Sărate Ogna Mureș. După ce ați văzut tot ce oferă acest complex, ce părere aveți? Merită să fie pe lista locurilor de vizitat din România? Scrieți-mi în comentarii. Dacă v-a plăcut acest videoclip, apăsați pe like sau hype și distribuiți-l mai departe. Astfel, mai mulți oameni vor putea descoperi povestea impresionantă a renașterii orașului Ogna Mureș. Abonați-vă la canal și activați notificările pentru a nu rata episoadele următoare. În vlogul următor voi sta de vorbă cu Angie Corneliu, director al Băilor Sărate Ogna Mureș, pentru a afla detalii din culise despre acest proiect și despre planurile de viitor. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem curând. La revedere și toate cele bune!